Te-ai întrebat vreodată de ce o singură remarcă răutăcioasă a unui coleg, șef sau un mesaj tăios de la un fost partener îți poate strica întreaga zi? Te trezești la 2 dimineața purtând conversații imaginare în capul tău, încercând să le demonstrezi că ai dreptate? Îți spun eu, adevărul este unul dur. În acele momente tu ești sclavul lor. Le-ai dat cheia de la mintea ta și le-ai permis să se joace cu emoțiile tale după bunul lor plac. Stoicii, acești maestri ai rezilienței de acum 2000 de ani în urmă, aveau o metodă prin care deveneau pur și simplu de neatins. Nu prin violență, nu prin urlete, ci prin ceva mult mai puternic. Indiferența rațională. Astăzi îți voi arăta cum să construiești o fortăreață mentală pe care niciun om toxic, nici măcar o insultă, nici o trădare nu o vor putea dărâma. Rămâi cu mine până la final pentru că îți voi oferi exercițiul care îți va schimba radical modul în care privești aceste conflicte. Iar acum împreună cu mine, Lucian, vom dezbate capitolul 1. Așteptările tale sunt problema, nu oamenii. Deci, să începem cu o realitate inconfortabilă. Marcus Aurelius, cel mai puternic om al timpului său, își scria în fiecare dimineață următorul citat: astăzi mă voi întâlni cu oamenii băgăcioși, nerecunoscători, aroganți și invidioși. El nu spunea asta pentru că era pesimist, ci pentru că era un realist. De multe ori noi suferim pentru că avem această așteptare nerealistă ca oamenii din jurul nostru să fie buni, corecți și logici. Dar oamenii de fapt nu sunt așa. Unii sunt egoiști, alții sunt răniți și vor să rănească și ei la rândul lor. Când te superi pe un om rău că a făcut un rău, e ca și cum te-ai supărat pe un scorpion că te-a înțepat. E în natura lui. Problema nu este la el, ci la așteptarea ta ca el să fie altceva. Stoicismul însă te învață să accepti oamenii așa cum sunt, nu cum vrei tu să fie. Când accepti că lumea e plină de fapt de oameni dificili, comportamentul lor încetează să mai fie o surpriză și implicit încetează să mai fie și o durere. Ok, în capitolul 2 vom discuta despre faptul că nimeni nu te poate răni fără acordul tău. Sunteți pregătiți? Aici este cheia puterii tale. Epictet, care s-a născut sclav, spunea un lucru revoluționar. Oamenii nu sunt tulburați de lucrurile care li se întâmplă, ci de opiniile lor despre acele lucruri. Deci gândește-te bine. Dacă cineva te strigă pe stradă folosind un nume care nu este al tău, te întorci? Te superi? Nu, pentru că știi că nu ești tu. Atunci de ce te superi când cineva te numește incapabil sau rău? Gândește-te bine la asta. O insultă este doar un sunet în aer. Ea devine venin doar atunci când tu o primești, o procesezi și decizi că are valoare. Dar dacă tu alegi să crezi că opinia unui om ignorant nu are nicio greutate, acea insultă moare înainte să ajungă la tine. Ești ca o stâncă în mijlocul mării. Valurile se pot izbi de tine cu toată furia, dar tu rămâi acolo, nemișcat și neschimbat pentru totdeauna, fie ce-o fi. Acum, dragi prieteni, trecem la capitolul 3. Răzbunarea stoică, tăcerea care zdrobește. Deci, când cineva ne face rău, primul instinct al nostru este să lovim înapoi, așa e? Vrem să ne simtă furia, să sufere la fel și ei. Dar stoicul știe ceva ce majoritatea oamenilor ignoră. Cea mai bună răzbunare este să nu fii ca cel care ți-a făcut rău. Dacă cineva urlă la tine și tu urli înapoi, l-ai lăsat de fapt să te transforme în el, la felul cum e el de fapt. Ai devenit propria ta versiune a omului pe care îl disprețuiești. Vrei să te răzbuni cu adevărat pe un om toxic? Singura modalitate este să rămâi calm, îți spun eu. Fericirea ta și liniștea ta în ciuda eforturilor lor de a te tulbura este cea mai mare pedeapsă pe care le poți aplica lor. Ei de fapt vor să te vadă reacționând, vor să aibă control asupra stării tale de spirit. Iar tu când le zâmbești politicos și îți vezi de drum, le-ai luat singura putere pe care o aveau asupra ta. Indiferența este forma supremă de dispreț stoic.
Dacă v-am captivat până în acest moment, am să vă reamintesc să dați acolo o urmărire, o abonare la acest canal dacă vă place despre ceea ce discutăm, un like și un comentariu la acest subiect, dacă v-a captivat, desigur, vă mulțumesc. În continuare, venim cu capitolul 4, cel mai important, despre care vă spuneam la început, exercițiul nostru de astăzi, privirea de sus. Vreau să facem un exercițiu practic acum. Data viitoare când simți că cineva te-a scos din minți, închide ochii pentru măcar 10 secunde. Imaginează-ți că te ridici deasupra corpului tău, deasupra camerei în care ești, deasupra orașului în care te afli. Vezi pământul de la înălțime, în imensitatea timpului și a spațiului, ce reprezintă acea ceartă de fapt pentru tine. Ce reprezintă ego-ul rănit al acelei persoane? E doar un fir de praf în vânt. Viața ta este mult prea scurtă pentru a o consuma cu dramele unor oameni care mâine vor fi uitați. Acest exercițiu îți oferă perspectiva cosmică. Când privești lucrurile de sus, problemele care păreau munți devin furnici. Deci nu merită să-ți pierzi nicio secundă de liniște pentru ele. Ok, și ca o concluzie pe finalul acestui videoclip, la subiectul de astăzi ar fi următorul lucru. A fi de neatins nu înseamnă să fii arogant sau lipsit de inimă, înseamnă să fii atât de stăpân pe interiorul tău, încât nimeni din exterior să nu poată dărâma ceea ce tu ai construit. Lumea îți va testa limitele în fiecare zi. Oamenii toxici vor apărea mereu, dar tu ai acum instrumentele la îndemână. Acceptă-le natura, refuză-le jignirile și oferă-le indiferența ta. Tu ești singurul gardian al minții tale. Întipărește acest lucru bine în memorie. Dacă simți că acest mesaj te-a ajutat să recuperezi puțin din puterea ta, lasă, te rog, un comentariu mai jos cu textul "Sunt de neatins". Hai să formăm o comunitate de oameni care aleg rațiunea în locul dramei. Sunt Lucian, ne revedem în următorul video, sper că v-a plăcut, rămâi rațional, rămâi liber, pe curând!